astăzi a fi verde nu mai reprezintă un simplu slogan sau un simplu ideal sau un simplu titlu de lecție pe care să putem adăuga în activitățile noastre didactice, ci mai mult decât atât. Și este lucrul despre care vreau să vă vorbesc astăzi, și anume despre faptul că ceea ce se numește educație ecologică sau ceea ce putem numi educația pentru mediu înseamnă un lucru extrem de important astăzi și față de ceea ce știam până acum, cercetarea științifică recentă ne aduce în atenție ca fiind o problemă mult mai serioasă pentru noi decât o credeam înainte, în sensul în care, știți foarte bine, trebuia să avem o relație cât mai bună cu mediul, în așa fel încât această casă a noastră, care se numește Pământul, să fie o casă și pentru copiii noștri. Ei bine, lucrurile sunt ceva mai complicate de atât, ca să zic așa, și nu este deloc întâmplător că Muzeul Județean de Științele Naturii este partener activ de la început în ceea ce se numește FIEDU, pentru că și-a asumat această misiune de a împleti conservarea mediului cu educația publicului. Și din acest punct de vedere, misiunea culturală a unei instituții publice de cultură, cum este muzeul, și misiunea educativă a școlii, pe care o cunoaștem atât de bine, sunt, de fapt, două fațete ale aceleași lucru. Prin urmare, pe măsură ce eu vă voi vorbi despre această, să spunem, nouă datorie, sau mai bine zis, nouă paradigmă în care putem concepe relația cu mediul, puteți observa faptul că muzeul, care este în același timp un spațiu educațional interactiv dincolo de clasa pe care o știm cu toții atunci când suntem în clasă, atunci când suntem profesori, și din acest punct de vedere muzeul a dezvoltat o întreagă ofertă educațională prin care sala de clasă e prelungită cu grădina botanică, este prelungită cu muzeul omului de aici la Ploiești, pe care o să-l puteți vedea dacă veți merge în zilele acestea la muzeu. A înțeles să le facă și, spuneam, colaborează foarte bine din acest punct de vedere cu școala. Nu este mai puțin important faptul că educația și activitatea culturală a unui muzeu se întâlnesc în ceea ce se numește cercetare, mai bine zis cercetare științifică. Și avem cercetare științifică în domeniul mediului și, pe de altă parte, cercetare educațională pe care o putem constata la toți profesorii de bună credință care încearcă să facă la ore ca mesajul lor să ajungă la copii și copiii să se transforme așa cum ne-am asumat toți cei care suntem aici prezenți, pentru că de-aia suntem în sărbătoare, nu? Pentru că educația merită sărbătorită, pentru că educația este ceea ce avem noi mai bun și din asta facem un festival, din asta facem o bucurie. N-aș mai vrea să adaug decât că datoria de care vă vorbeam este legată de noua paradigmă, ca să spun așa, ceea ce înseamnă științele naturii și protecția mediului sau educația ecologică, mai bine zis. Sunt dezbateri curente astăzi, chiar la București are loc una chiar în această zi, legată despre reconsiderarea relației noastre cu ceea ce înseamnă animalele. Sunt cărți care se vând în milioane de exemplare, care se numesc "Suntem noi oare suficient de inteligenți pentru a aprecia inteligența animalelor?" Alte concepții vorbesc, de exemplu, despre faptul că etica, așa cum o știm noi, trebuie să cuprindă sau să integreze un capitol mai larg în ceea ce se numește tematica ei de cercetare, legat de faptul că nu numai relațiile dintre oameni sau relațiile fiecăruia cu ceilalți, adică relațiile interumane sunt subiect de etică, ci și relațiile noastre cu mediul. Iar când spun relațiile noastre cu mediul, mă refer nu numai la relațiile noastre cu ceea ce înseamnă a fi verde, cum s-a spus mai devreme, și anume cu mediul înconjurător din punct de vedere strict ecologic, ci cu mediul în integralitatea sa, însemnând mediul cu toate animalele, însemnând mediul cu tot ceea ce înseamnă roci, de exemplu. Și astăzi sunt teme de cercetare serioasă care se leagă, de exemplu, despre faptul
că trebuie să reglementăm din punct de vedere moral comportamentul nostru față de resursele naturale. De exemplu, nu numai legat de petrol și de faptul că trebuie să avem o gestionare a resurselor în așa fel încât ele să fie prietenoase cu mediul, ci mai mult decât atât, relațiile noastre cu rocile, de exemplu, sau cu mediul, cu solul, cu subsolul, cu toate acestea. De ce? Pentru că ele fac parte, așa cum se prezintă în muzeu, din relația noastră care înseamnă o relație între viu și neviu. Ei bine, subiect de etică este atât relația dintre ființele umane, dintre cei vii, cât și dintre relația dintre viu și neviu, în sensul în care avem o datorie morală de a gestiona, de a reglementa cumva comportamentul nostru față de mediu, însemnând, de exemplu, față de munți sau față de roci, așa cum spuneam. Evident că asistăm la o revoluție și în ceea ce privește relația noastră cu animalele. Și când vorbesc de o revoluție, atunci mă uit în primul rând la principalii responsabili de schimbarea mentalității generațiilor viitoare, care suntem noi, cadrele didactice. Vorbesc, de exemplu, cel puțin în cazul meu, atât de postura de cercetător în domeniul antropologiei, cât și de cadru didactic. Și atunci, speranța mea puternică este că numai noi, profesori, sau numai noi, cadrele didactice care gestionăm momentan, actual, proiectul de viitor al tuturor copiilor noștri, putem pregăti generațiile viitoare pentru ca ei să aibă un răspuns la aceste provocări, la aceste revoluții pe care vi le spuneam mai devreme. Cum să ne comportăm, de exemplu, cu animale. Gândiți-vă doar la faptul că avem nenumărate teme în activitatea didactică de subiecte legate de cum ne comportăm cu animale. O să amintesc doar educația civică. Astăzi trebuie să reconsiderăm lucrurile acestea pentru că relația cu animalele este, vă spuneam, în continuă schimbare, iar noutățile sunt uluitoare. Trebuie să reconsiderăm, vă spuneam, comportamentul nostru moral față de aceste animale, nu în sensul numai de a le conserva, ci în sensul în care de a relaționa corect, în așa fel încât relaționarea noastră în acest mediu comun să ne fie benefică și nouă și lor. Până acum, tema legată de mediu era o temă pe agenda politicilor publice, foarte la modă, dar care se solda prea puțin cu măsuri directe sau cu activități concrete. Și din acest punct de vedere este suficient să ne uităm un pic la televizor, să vedem că pe prea puțină lume preocupă faptul că pădurea amazoniană arde, de exemplu. Dar, dincolo de asta, subiectul pe care insist să-l prezint este că noi avem o datorie morală de a pregăti copiii noștri să rezolve aceste probleme, să rezolve în așa fel încât să capteze cunoștințele pe care noi, acum, prin cercetarea științifică, le obținem despre toate acestea. Și, din acest punct de vedere, aș vrea să și concluzionez că mediul reprezintă nu numai o obligație și un capitol foarte la modă așa pe toate agendele publice, indiferent de culoarea lor, ci mai mult decât atât înseamnă noi înșine, relația cu noi înșine, înseamnă un capitol de moralitate, ori din acest punct de vedere reafirm speranța mea că noi, cadrele didactice și festivaluri de tipul acesta sunt principalele motoare prin care aceste idei pătrund mai departe și ajung până la inimile copiilor, la clasă. Noi, prin aceste evenimente, reușim să asigurăm o conexiune între aceste rezultate ale cercetării științifice empirice, care înseamnă, de exemplu, faptul că, nu știu, ne place să ne situăm așa deasupra sau în vârful piramidei și evoluției, spunându-ne ființe evoluate, dar, de exemplu, sunt ființe pe Pământ care au o memorie mult mai bună decât noi și multe alte lucruri. Ei, din acest punct de vedere, spuneam că avem o datorie morală de a pregăti generațiile viitoare pentru ca aceste probleme, această relație, această nouă etică a mediului să fie parte din viața lor. Dacă noi avem o relație bună cu mediul, noi vom funcționa mai bine și inclusiv rezultatele noastre, inclusiv cele de la clasă, inclusiv cele educaționale, vor fi mai bune.
Nu este întâmplător că Muzeul Județean de Științele Naturii, pe care îl reprezintă astăzi în lipsa doamnei director, care este la un simpozion legat de teme de mediu, un simpozion dedicat petrolului, pentru că aici există un colectiv de cercetare care, vă spuneam, prin specificul antropologic al muzeului, Muzeul Omului Antropologie, merge și încearcă să se conecteze la toate aceste teme de cercetare actuale, în așa fel încât să răspundă unor nevoi. Și din acest punct de vedere, între muzeu și școală poate fi dezvoltat un parteneriat pe care îl puteți observa și în slide-uri și mă bucur că organizatorii acestui festival au ținut cont de acest lucru și au regăsit în noi ecoul de care aveau nevoie. Din acest punct de vedere ne simțim parte dintr-o echipă importantă care într-adevăr reușește să ne facă să ne simțim oameni importanți. Vă mulțumesc pentru atenție.